ne-am întâlnit în formulă completă, adică a fost prezent președintele Consiliului Județean, domnul director general Ciobotărică, domnul director David și alături de președintele Consiliului, al președintele echipei, am fost prezent și eu. Am discutat despre situația actuală și despre ceea ce trebuie să facem pentru echipă pe viitor. Cred că din cele stabilite pot să spun și pot să susțin că echipa de la Târgu Jiu are viitor, pentru că asta ne interesează în momentul de față, ce vom face pentru ediția viitoare privind lotul, privind conducerea tehnică, cât și conducerea administrativă. Am văzut, pot să spun, ca niciodată voință din partea tuturor acționarilor în sensul că vor căuta soluții într-o săptămână, în maxim două săptămâni, să ne întâlnim din nou, să discutăm concret pe contribuția fiecăruia dintre noi ca să asigurăm bugetul necesar susținerii echipei în ediția viitoare. Ce șanse sunt să vină un alt acționar la Mangurii? S-a luat în discuție și această problemă. A rămas ca fiecare dintre noi să căutăm soluții în acest sens, să convingem acționari care să vină lângă noi în această asociație. Pe baza celor prezentate și susținute de fiecare asociat în parte, sunt destule argumente și încă foarte solide ca Edi Iordănescu să rămână. Niciodată n-a spus că va pleca la Târgu Jiu, ci că va rămâne la Târgu Jiu dacă are siguranța că în viitorul campionat echipa are susținerea.